Ce faci, mă, acolo? Suc de portocale, ia spune. Ce faci? Suc de portocale. Ah. Gata, că ai făcut foarte bine, haide. E foarte bine. Foarte bine. Că Dar tu de ce-l știi. faci tu, tati? De ce-l faci tu? Că mama aia ce face? Mama eu nu știe? Super, foarte bine. M-am dat puțin și utenil. Mai puțin și termin? Păi e aproape gata. Nu m-am dat puțin și puțin. E bine, dacă mai e puțin, ea mai stoarce acolo puțin ea. Ia să facem căpătură. Hai că e gata acum. Hai că e gata. E super este. E foarte bine. Super, iau-te. Da, tati, bravo, Foarte pui. bine. Că mama ea nu prea știe așa? Bravo, soară. De ce nu știe mama ea? Îmi faci poze. Nu-ți fac poză, Nu, te te filmezi. filmăm puțin așa. Te filmezi. puțin așa.